Salutare tuturor, eu sunt Paul Mateș, voi sunteți pe canalul nostru de familie, Familia Mateș. Bun, videoul acesta este despre cât ne-a venit gazul, despre cum ne-am izolat casa, ce soluție am găsit, ce randament au dat și vreau să povestim puțin despre economia asta a energiei, știi? Pentru că, după cum știți și voi, noi ne-am extins casa. Ce am făcut de fapt este că am dublat volumul casei, dar înainte să facem chestia asta am zis, bă, cum o să putem să nu dublăm și facturile? Și da, hai să începem vlogul, să discutăm despre subiectul ăsta. Hai să începem cu un mic istoric legat de casa noastră, da? Deci, noi locuim în casa asta de când ne-am căsătorit. La început aveam doar living-ul și un dormitor, apoi am mai extins-o puțin și am extins-o puțin și tot așa. Noi ne-am înmulțit, am făcut copii și casa noastră tot timpul este și plină de musafiri și atunci am zis hai să extindem casa pentru că aveam nevoie. Dar ce soluție abordăm noi acum ca să nu se dubleze factura de gaz? Mai ales că, da, deci bun, ca o mică chestie, deci noi la momentul actual avem cam 200 de metri pătrați, cam atât de mare este casa, numai că, după cum știți voi, este foarte înalt așa în anumite părți, mai mult de jumătate din casă are aproape 6 metri înălțime. Știi, deci volumul este poate mai mare decât o casă de 200 de metri pătrați. Când am început noi și eram tineri căsătoriți, nu se știa pe vremea aia și nu știam noi de case pasive, ca să faci o casă să consume cât de puțin. Bun, noi nu avem o casă pasivă, dar am vrut să mergem cât de mult spre conceptul ăsta de economie maximă. Bun, ne-am apucat de construcție, am terminat cu betoanele, am terminat cu zidăria, am folosit cărămidă de 30 de centimetri și apoi primul lucru pe care l-am făcut înainte să izolăm, să punem izolația de vată bazaltică de la Knauf Insulation, FKDS Thermal. Da? Înainte să facem asta am tencuit casa. Acum am mai întrebat și eu în stânga și în dreapta și chiar și dezvoltatori de construcții și toți care își fac o casă pentru ei să trăiască în ea zic că o tencuiesc. Apoi ne-am apucat de placat cu vata bazaltică. Am folosit o grosime de 15 cm. Roata casei am izolat inclusiv stâlpii de beton pe care era susținută partea de sus a casei. După asta s-a tras plasă de fibră de sticlă cu adeziv, iar pentru partea din față a casei, unde am placat-o cu cărămidă, a trebuit să venim cu o soluție destul de complicată, adică a trebuit să dăm găuri prin izolație până în zidărie și să prindem cu ancură chimică sau ceva, așa se numește chestia asta, cu niște prezoane de fier pe care am sudat o plasă de buză, o plasă din asta cu ochiuri așa, iar apoi am tencuit-o din nou peste izolație. De ce? Pentru că cărămida aparentă are cam 40 de kg pe metru pătrat plus adeziv, iar aveam înălțime cam și de 7 metri, 8 metri. Vă dați seama câtă greutate ar fi trebuit să stea pe izolație și asta ar fi fost imposibil, ar fi căzut jos. De asta a trebuit să găsim soluția asta și văd acum că s-a dovedit o soluție foarte bună, nu există nicio fisură nicăieri. În restul casei am pus decorativă, dar pe partea asta din față am vrut să punem cărămida asta aparentă care dă un look foarte fain și pe lângă asta mai este un strat în plus, știi, ca la îmbrăcăminte. Mai ai pe dedesubt când ești afară, mai ai un tricou, un hanorac și mai ai și geacă, mai ai, știi? Voi vedeți acum imaginile de la momentul în care am pus izolația Knauf FKDS Thermal de 15 cm. Asta este alegerea pe care am avut-o noi. Am folosit Knauf Insulation și la tavane, după cum vă ziceam mai devreme. Și acum hai să vedem dacă voi considerați la fel ca noi că am făcut o treabă bună și soluțiile pe care le-am ales s-au dovedit bune. Bun, deci
Factura la gaz pentru perioada 16 noiembrie, 15 februarie, adică sunt 3 luni, da, ne-a venit 2400 de lei la gaz. Pe toată perioada cât am fost plecați în Africa, centrala a mers, nu la maxim cât am fi stat în ea, dar totuși a fost destul de cald. Am avut o chestie că n-am avut timp să montez niște termostate înainte să plec și na, poate era mai smart să fac asta, factura venea mult mai mică dacă făceam și chestia asta în plus. Bun, deci perioada aia de o lună jumate, centrala a mers, noi nu am fost aici, iar apoi cealaltă de o lună jumate până în 15 februarie și partea din noiembrie, am stat în casă. Noi avem o temperatură cam de 22 de grade, poate observați că tot timpul suntem în tricou, așa, și ce mai fac eu câteodată, atenție, fac focul și în șemineu. Îmi place foarte mult să folosesc șemineu și asta în momentul în care merge șemineu, nu merge centrala. Dar vă spun, nu am consumat mai mult de 1 metru cub de lemne. Asta ar veni 250-300 de lei, să zicem, da? Deci, pe 3 luni, în perioada de ger maxim, aici la Brașov, să zicem, am consumat cam un 2600 de lei. Un lucru foarte important pe care l-aș zice este că noi am mărit la dublu volumul la casă, dar factura la gaz față de anul trecut, cu scumpiri și cu toate, este undeva la vreo 20% sau 15%, poate mai mult. Deci nu s-a mărit, s-a dublat factura. Acum, un 2600 de lei pentru 3 luni, ținând cont și de perioada maximă de ger care este aici la Brașov, ianuarie și februarie, și anul ăsta au fost vreo 2 săptămâni de minus 15 grade. Așa, ținând cont că casa are peste 200 de metri pătrați, vreo 220, și în foarte multe locuri din casă, mai mult de jumătate din casă este înaltă și până pe la 6 metri, volumul este mare, și ținând cont că tot timpul avem o temperatură în care ne face să stăm în tricou, eu zic că factura e ok. Acum, ne-ar plăcea să plătim 100 de lei. Normal că ar fi fain să ne mai dea ei ceva, că am stat în casă și ne-am încălzit. Dar, ținând cont de care sunt prețurile facturilor, nu știu, în familia noastră, în zona noastră, a prietenilor noștri, că unii la un apartament plătesc 300 de lei și așa, dar noi considerăm că e o treabă bună. Pentru cei care sunt interesați de mai multe detalii tehnice, de aia de micron, de kiki, de pichi, de astea pentru izolația de la Knauf Insulation, o să vă las un link în descriere. Iar dacă cei mai mulți sunteți ca noi, care doar judecați așa în termen de factură, da, vă recomandăm să fiți atenți la izolarea casei, ce izolație folosiți, pentru că este mult mai bine să faci o treabă bună de la început și să te gândești mai în detaliu, știi, ca să iei o decizie bună, decât să te gândești peste câțiva ani, trebuia să fac mai bine. Știți de ce vă zic asta? Pentru că noi am făcut-o, am izolat casa acum 15 ani atât de bine încât după 10 ani a trebuit să o facem din nou și plătești dublu totul, pentru că izolația aia a trebuit să o aruncăm, să punem alta, a trebuit meseriașul trebuie plătit de 2 ori și da. Îți mulțumesc foarte mult că te-ai uitat până la final. Sper că a fost un video util și v-a încurajat, v-a făcut să vă gândiți la ceva, v-a dat niște informații care vă pot ajuta și da, sper că a fost util, asta e concluzia. Ne vedem curând la un nou vlog, nu uitați să te abonezi, apasă și pe clopoțel, lasă și un like dacă ți-a plăcut video și ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!